ce? Numai dumneavoastră aplaudați. Aplaudă și ăștia din orchestră, că toți stau degeaba aici. Mă, copii, vreau să vă spun atât. Eu am mai văzut săli arhipline. Am văzut. Și poate am să mai văd la vârsta asta mea fragedă de 40 de ani, de când am împlinit 35. Dar vă mărturisesc, faceți lumină în sală că vreau să-i văd cum se simt. Nu, n-aplaudați, vă fac eu semn când e moment. Dom'le, vreau să vă spun, nu vreau să vă jignesc, dar neapărat trebuie să vă spun că dumneavoastră toți nu sunteți normali. De 4 ore stați aici, pe ăștia din față nu-i văd. De 4 ore stați aici, domnule, și nu vă mai săturați și vă întreb. Eu știu că la tinerețe faci armata, la bătrânețe prostata. Dar cum de vă ține pe dumneavoastră? N-am văzut pe unul care să iasă. Bănuiesc că ați luat borcane la voi. Faceți că spectacolul nu s-a terminat încă. Abia începe și am intrat eu. Ori dumneavoastră. Stella Popescu zice, înainte de a intra acum un minut, zice, dar tu, Florinel, cât ai să stai? M-am uitat la ceas și am spus, pe la 3 fără 10 dimineața o să ne despărțim. Mă amuză foarte tare că zilele trecute un coleg de-al meu pe care îl cunoașteți mi-a dat un telefon să-mi spună, mă, nu pot să joc și eu într-o piesă cu tine. Zic, cum să nu? Bineînțeles, lăsați luminile aprinse, lăsați că îmi place să-i văd. Că așa am impresia că sunt singur și mai bine plec acasă, că mai urmează. Și atunci asta am vrut să vă spun, că el mă întreabă și eu îi spun singur că nu, ai de mine, dar să poate, dar te iau cu plăcere în piesă. Ce, nu vrei să-mi o povestești puțin? Eu care niciodată n-am zis nu. Și pentru că mi-e drag să vorbesc, am ce spune, că doar numai atunci când o să mă duceți pe ultimul drum, dar nici atunci nu garantez că n-o să vă mai spun câte ceva. Ori, stați un pic. Și atunci eu n-am de lucru, că tâmpit sunt, și spun, zic, ți-o povestesc. Și eu am povestit-o când? 5-10 minute. După puțin timp primesc un SMS la telefonul mobil. Îl deschid, ce scria? Vodafone oferă actorului Florin Piersic minute gratuite pentru întreaga viață, dar ne pare rău, le-a folosit într-o singură zi. Hai dracu să știa, domnule. Și acum trebuie să vă spun că îmi pare rău, dar îmi pare rău, chiar îmi pare rău că am intrat așa destul de blând, pentru că vă mărturisesc că de fiecare dată când intru pe scenă, pipă-i terenul, pentru că spun, la Focșani, vă rog să rețineți, la Focșani, domnul care mă prezenta pe mine mi-a spus, știți că toți colegii dumneavoastră, toți care erau acolo, mă rog, Angela, Dida Drăgan, Mirabela, actori, toți au spus că să fie Piersic ultimul, exact ce se întâmplă și astăzi. Toți m-au rugat pe mine, ăștia care i-ați văzut, să fim noi înaintea ta, că tu ai mai multe de spus. Și din cauza asta am să vă ameninț că în seara asta nu o să vă spun aproape nimic, dar intrând jur să mor eu, degeaba ai făcut așa. Ești ciocoflender, îți spun eu. Nu ești normal. Ai impresia că o să vorbesc mult. Nu pot să vorbesc mult că urmează Stella. Nu? Pe ea o sărbătorim, ce? Pe mine mă sărbătoriți. Și de atunci vreau să vă spun că în momentul în care eu am spus da, că niciodată n-am spus unui coleg nu, zic bine, intru ultimul. Dar deșteptul ăla de la Focșani, nu-i normal, știu și cum îl cheamă, vă spun eu imediat, dar nu asta e important. Nu-mi spune, nu înaintați, domnul Florin, sau Florin, dragă, nu înainta prea mult, pentru că noi n-am avut lemne să facem scena cum trebuie.
și e acoperită cu pânză. Și pânza are aceeași culoare cum are și scena. Eu de unde să știu? Când el a spus și acum, ultimul din seara asta, Florin Chersic. Eu iau microfonul de pe stativ, mă repet în față, mă copii, nu vă doresc niciodată să vi se întâmple ce mi s-a întâmplat mie. Calc în gol, pe pânză, să rupe pânza și cad pe un stativ de ăsta de note. Mă copii, bărbaților, așa m-am lovit la portocale, de vă dau cuvântul meu de onoare, că de atunci când intru pe o scenă, uite așa mă duc încet, că acum dacă pic, nu mă scot ăștia nici cu lampa de benzină. Dom'le, așa că eu am intrat destul de curajos, că le-am văzut pe fetele astea care au cântat, pe băieți, pe ăsta, Vasile, pe Naie. Nici ăștia nu sunt în regulă cu pipalacul. Ori trebuie să vă spun, uite și pe ăla, ce faci mă copile acolo? Că nu mai știi, pun o bombă, înțeleg că acum urmează momentul cel mai tare, intră Stella. Deci, înainte de a intra Stella, trebuie să vă spun atâta, că eu chiar sunt fericit, bucuros că am avut și am o colegă, o prietenă, o parteneră, cum am avut-o pe ea, nu numai în teatru, dar și în filme. Mi-aduc aminte de Elixirul Tinereții, de multe alte filme în care am jucat împreună, de emisiuni de televiziune. Și în ziua în care mi-a spus, vii, cum să-i spun că nu viu? Zic, viu, viu, cum să nu viu? De Maria Ciobanu, ce să mai vorbesc? Uitați-vă la mine, nu vreau să mă dau mare, că n-am nici cum. Am fost și eu în America. Ați auzit de țara asta, da. Apropo, mi-a și spus astăzi, mi-a dat un telefon cel mai mare om din lume și mi-a spus domnul Piersic și am zis, da, zice, vă rog să transmiteți Stelei Popescu urările mele de bine. Zic, da, cine sunteți? Obama. Așa că vă dați seama ce au ajuns Stella Popescu. La mine n-a sunat nimeni dintre șefii ăștia mari. Poate Berlusconi, care am auzit că l-o scos ăștia și nici nu mă mir că mai mare curvar ca ăsta n-am văzut în viața mea. Sau n-am auzit în viața mea. Eu de aia nu eram bun pentru că am avut foarte multe partenere, nu le-am făcut nimic. Nu râdeți la unele din ele. Ori vreau să spun că m-am simțit extraordinar când am știut că vin la Stella și la Maria Ciobanu, care la ziua mea pe 27 ianuarie, acum 120 de ani, la Los Angeles s-a așezat lângă o sobă și o cânta toată noaptea. N-am să uit veci. De aia le iubesc, pe Stella nici nu pot să vă spun, uitați-vă la mine, vă rog frumos, acum vă fac o mărturisire, nu trebuie să o știe prea multă lume. Odată n-am auzit-o vorbind pe cineva de rău. Asta e o calitate foarte mare pentru un artist. Adică stați, dacă ea vreodată e întrebată de mine, știu, am văzut, am auzit-o, mi s-a spus. Mă, așa te iubește Stella asta și de-aia vreau să vă spun și cred că ea nu se supără, că doar are umor căcălău. Îi singura poate, sau una din singurile care mi-au scăpat. Adică, mă joc cu dumneavoastră, mie nu-mi place să fiu vulgar, că sătul de atâta vulgaritate pe care o văd, fotografiază-mă așa, mulțumesc. Și vreau să vă spun doar de vârstă, de vârstă. Gândiți-vă, m-am judecat și eu să mă... Floarea asta m-a dus-o să-i o dau lui tatu, dar văd că a dispărut. Da, vin, să nu vii acum, știu că ești acolo, că doar te simt. Ori trebuie să spun așa, că vârsta este ceva care nu mai poate fi dată înapoi. Pe această minunată actriță care este Stella Popescu, și care face parte, ca să spun așa,
din echipa mea de suflet, am să-i spun și n-am prea povestit, făceam